Hei, salutare! Super comunitate minunată de femei ambițioase, de mămici puternice, cu dorințe extraordinare de a fi niște exemple în fața propriilor copii. Am venit astăzi în fața voastră și sunt bucuroasă să fiu una dintre gazdele acestui eveniment care o să vedeți, o să vă ajute să vedeți care sunt fricile oamenilor care au început această activitate, fricile de început, ce anume i-a ținut pe ei în loc, poate să ia decizia mai repede. O să vedeți care au fost pașii care au ajutat pe oamenii aceștia să depășească aceste frici și ce i-a dus spre succes. Numele meu este Moldovan Teodora, am 32 de ani, de profesie sunt kinetoterapeut. Am profesat în acest domeniu timp de 7 ani, mai apoi am ales să mă reprofilez și am intrat în industria farmaceutică, un domeniu foarte bine plătit de altfel, dar care, odată cu momentul în care eu am devenit mamă, nu am mai reprezentat sau nu am mai satisfăcut în totalitate nevoilor mele. Sunt mămica a două fetițe, o fetiță de 2 ani și 9 luni și alta de 3 luni și jumătate. Am spus da acestei oportunități în urmă cu 2 ani de zile, în momentul în care mă aflam în concediu de creștere a primei fetițe, iar motivul care a stat la baza deciziei mele a fost dorința de a rămâne necondiționată acasă lângă fetița mea, de a avea mai mult timp alături de ea, pentru că știam că dacă nu fac ceva acum sau de acum, cu siguranță în momentul în care se va termina concediul de maternitate, voi fi nevoită să revin la job și astfel să pierd cel mai minunat cadou pe care noi îl avem în această viață sau cel mai prețios lucru pe care noi îl avem în această viață și anume timpul alături de copiii noștri, respectiv alături de persoanele dragi nouă. Să știți că astăzi nu sunt singură, așa că o am aici pe partenera mea, Claudia Brun, pe care o rog să spună și ea câteva cuvinte despre ea. Claudia. Salutare! Mă bucur și eu să fiu aici alături de tine, Teodora, și să putem să încurajăm femeile din această comunitate, să putem să le împărtășim din experiența noastră. Eu sunt Claudia Brunchi, am 31 de ani, sunt și eu mamă tot a două fetițe, Amalia de aproape 5 anișori și Melissa care va face în august 3 ani. Am cunoscut această oportunitate în urmă cu 4 ani, când eram angajată la hotel și când eram proaspăt întoarsă la locul de muncă, pe când Amalia avea doar 10 luni. Credeam până să fiu părinte că jobul meu era ok, că mi-a asigurat salariul, că era ok așa, dar când am devenit mamă la fel și eu am simțit că trebuie să schimb ceva pentru că lucram sâmbătă, duminica, sărbătorile, îmi fura practic foarte mult timp și faptul că eu nu m-am văzut niciodată o femeie care să stea acasă, m-am văzut tot timpul o femeie care să își facă și venitul ei, m-a făcut să mă întorc la job când ea avea doar 10 luni, pentru că aici, în Italia, unde locuim noi, nu avem maternitate decât 9 luni plătite. Și a fost o perioadă foarte, foarte provocatoare. Apoi am luat decizia să-i mai facem o surioară și acela a fost momentul care efectiv a apăsat așa pedala, că trebuie să schimb ceva. Aveam deja în oportunitatea asta, doar că la fel, fricile, scepticismul mă împiedicaseră să îmbrățișez așa cu tot dragul și să mă bucur de tot ce poate să-mi ofere încă de la început. Dar atunci când am simțit în sufletul meu ceea ce vreau să schimb cu adevărat și înțelesesem că nu o să am mai mult timp dacă eu nu schimb ceva, am luat decizia să urmez pașii pe care o să-i vedeți și voi în această seară și să trec de acele frici și să îmi dau voie să-mi schimb datele poveștii. Așa este, Claudia. Deși astăzi suntem în fața persoanelor care ne privesc și dorim să le inspirăm, la început de drum, cu siguranță am avut enorm de multe frici și ne bucurăm să fim astăzi, exact cum am spus, aici. Ce vreau să te rog încă de la început este să setăm cadrul acestui eveniment, să setăm așteptările și, bineînțeles, ne dorim din toată inima noastră ca până la finalul lui să-ți răspunzi la întrebările care te fac să amâni în a lua o decizie. Vreau să te întreb acum la început de eveniment și chiar te rog ca pe parcursul lui sau până la finalul lui să scrii în comentarii răspunsurile la aceste întrebări și vreau să te întreb dacă tu ți-ai dorit să faci o activitate din domeniul network marketingului. Vreau să te întreb dacă simți nevoia de schimbare, dar cu toate astea nu știi sau nu ești sigur că o poți face. Vreau să te întreb și vreau să te rog să te gândești la visul tău. Care este cel mai ațător vis al tău?
Și cel pe care nu-ți dai voie să îl visezi sau să ți-l imaginezi, te rog astăzi să scrii acolo în comentarii, să ne spui care este cel mai mare vis al tău. Iarăși te îndemn să ne spui care este cea mai mare frică a ta. Pentru că simt că visele noastre pot fi limitate de fricile noastre. Și atunci hai să facem din acești doi piloni, ca să-i numesc așa, niște aliați care să ajute sau să te ajute să ajungi exact acolo unde îți dorești. Iarăși, la finalul evenimentului, o să te rugăm să ne spui dacă ceea ce noi ți-am oferit te-a ajutat să îți depășești fricile pe care le ai în momentul ăsta și care te vor duce să iei o decizie înspre îndeplinirea viselor tale. În continuare, îmi doresc enorm de mult să îți expun câteva motive pentru care noi facem asta, pentru care noi am început să avem succes, pentru care noi avem succes în această activitate și, bineînțeles, cum te poate ajuta sau ce poate oferi și ție. În primul rând, este parte de independență financiară. Toți ne dorim să fim independenți financiar, pentru că vrem, partea materială reprezintă o condiție umană de supraviețuire. Un alt factor care vine la pachet cu înlăturarea fricii tale sunt veniturile pasive. Oare nu e minunat ca în momentul în care poate te simți obosită, poate ai nevoie de un răgaz, totuși poți să-ți iei acest timp pentru tine și cu toate astea business-ul tău să nu sufere nicio modificare. O să ai parte de călătorii și vacanțe, dar nu orice călătorii și nu orice vacanțe, ci călătorii de 5 stele, oferite integral și plătite integral de către companie, nu numai pentru tine, cât și pentru întreaga familie a ta, pentru că aici nu este vorba despre tu ca persoană individuală, ci este vorba despre familie, despre uniune, despre oameni. O să ai mai mult timp pentru tine și pentru cei dragi, pentru că inevitabil, atâta timp cât nu o să mai fi dependent de un job clasic, de un program, de un șef, o să poți să gestionezi lucrurile astfel încât să petreci timp de calitate alături de persoanele sau dragi ție, sau făcând lucrurile care ți încântă inima, iar și să ai parte de dezvoltare și o să devii tu un om mai bun pentru tine, pentru familia ta. O să devii tu o soție mai bună, o să devii tu o mamă mai bună și, bineînțeles, la rând, toate acestea acumulate te vor face să devii un lider. O să ai parte de reformare profesională. Care sunt totuși cele mai frecvente frici care apar în mintea noastră sau care au fost cele mai frecvente frici pe care noi, persoanele care suntem în această comunitate, le-am resimțit și le regăsim și în discuțiile cu voi, frațile mele care vă uitați astăzi aici. În primul rând, una dintre frici este frica de a fi judecată. Noi suntem cu această teamă încă din copilărie, poate ne este teamă că nu avem suficient timp să facem această activitate sau că poate să ne ia prea mult timp ca să o dezvoltăm, poate ți-e teamă de ceva nou, poate ți-e teamă de schimbarea de a deveni tu alții, de a deveni o persoană mai bună, pentru că totdeauna ce e cel mai greu este să schimbăm sau să ne schimbăm pe noi. Pentru asta este cel mai greu lucru care ne, zic eu, ne provoacă. Poate ai frică de eșec, te gândești că nu o să reușești și ce vor spune ceilalți, poate te gândești că nu o să ai susținere din partea nimănui și cum vei face activitatea dacă nu vei avea susținere, poate te gândești că tu nu știi să fii un lider bun pentru că nu ai abilități, pentru că n-ai mai făcut asta, pentru că n-ai fost învățat să faci asta, sau poate te gândești că ești într-o țară străină și nu ai prieteni alături care să te ajute în a dezvolta acest business. Cu siguranță, oricare ar fi frica ta, vreau să te îndemn încă o dată să pui acolo în comentarii, pentru că împreună simt că o putem înlătura. Iar eu vreau să te întreb pe tine, Teo, pe lângă faptul că le îndemn și eu pe fete, pe femeile care ne urmăresc, să ne împărtășească dacă se regăsesc în aceste frici, dacă poate au o frică diferită, dar aș vrea să te întreb și pe tine. Pentru că știu că ești manager, că ești o mamă independentă, ți-ai câștigat libertate, ești lângă copiii tăi, dar totuși la început de drum sunt convinsă că și tu ai avut acolo o frică și te-aș ruga să o împărtășești, să ne spui ce te-a speriat pe tine la început și cum ai reușit totuși să treci de acea frică și să-ți îndeplinești visul. Vreau să spun, Claudia, că n-am avut doar o frică, cred că au fost foarte multe frici pe care le-am simțit în inima mea în momentul în care am spus da, în momentul în care am pornit pe acest drum, însă cele mai limitative frici ale mele, cele care simt eu că m-au
Um, M-au făcut să merg un pic mai încet. Am fost, în primul rând, lipsa de susținere din partea soțului meu, lipsa de susținere din partea prietenilor, din partea cunoscuților. Auzeam adesea, Claudia, faptul că Teo, ai terminat o facultate, ai terminat un master, ai profesat, îți dau un job bine plătit. Ce-ți mai trebuie? Tu crezi că o astfel de activitate va funcționa pentru tine? O să fie doar pierdere de timp? Fel și fel de lucruri îmi spuneau cei din jurul meu, dar cel mai dureros a fost că lucrurile astea le auzeam din partea soțului meu, care nu numai că mi le spunea, dar și să opunea vehement în a dezvolta această activitate. Cu toate astea, am știut că eu, în interiorul meu, am o dorință, am un vis. Și acela nu poate fi satisfăcut de ceea ce făcusem până în acel moment. El nu a trecut în această schimbare de a deveni mamă și atunci nu avea cum să-mi înțeleagă emoțiile. Nu l-am judecat, dar în același timp și în același timp vreau să spun că m-am ambiționat să-i dovedesc că se poate și că ceea ce el spune nu este așa. Iarăși, încă o altă frică pe care simt că am avut-o și care iarăși mi-a pus bariere, spune mai repede, da, aceste oportunități, a fost faptul că eu locuiesc într-un sat foarte, foarte micuț. M-am mutat de la Brașov, la Cluj, aici mi-am cunoscut soțul, aici ne-am căsătorit. Satul are abia 126 de case. Nu pot să zic că am foarte mulți prieteni și cunoscuți aici, iarăși oamenii sunt ușor de vârsta a treia și atunci nu sunt foarte deschiși în a dezvolta un astfel de business și atunci am avut această teamă. Însă mi-a plăcut enorm de mult, Claudia, pentru că aici am descoperit că învățând să fac lucrurile într-un mod profesionist, nu am nevoie să mă leg sau să-mi adaptez rudele sau persoanele din jurul meu în niciun fel. Și cam astea sunt fricile, care să zic eu așa, că le-am avut eu la început de drum. În același timp, ca să dau mai departe, dar să-mi spui și tu, Clau, care au fost fricile tale la început de drum? Ce simți tu că te-a făcut să amâni poate decizia? Să știi că oarecum există așa asemănări. Eu, de exemplu, locuiesc în Italia. Sunt într-o țară străină. Faptul că nu am o profesie calificată, nu am reușit să urmez o facultate sau să fac ceva mai mult pentru mine, pentru că așa a fost situația. Și faptul că am ajuns aici, efectiv, să lucrez la partea de curățenie în hotel, pentru că trebuie să ne aducem un venit în casă. Pot să spun că nu mi-a crescut deloc încrederea în sine și pe mine m-a împiedicat, să zic așa, teama asta că nu sunt eu omul cu abilitățile necesare să fac acest business. Nu mă vedeam potrivită, nu mă vedeam vreodată capabilă să fac practic ce făceau femeile din această comunitate. Mi-a fost frică de a fi un lider, chiar dacă sunt manager din 2021, până în acel moment pot să zic că am avut așa teama asta și la început de drum m-a făcut să ezit, să iau decizia, pentru că mă uitam la femeile din comunitate și chiar țin minte că la început spuneam, Doamne, zic, cred că sunt de pe Marte, nu știu, mănânc altceva dimineața la micul dejun, zic, au ceva. Mă uitam așa și zic, eu niciodată nu o să pot să fiu ca ele. Doar că ce nu am înțeles eu la început și poate și femeile care se uită la noi, mamele, și spun asta pentru că mi se întâmplă des să vorbesc și să primesc și eu replica asta, că eu nu pot să fiu ca tine sau că, vai, uite, tu nu ai nicio problemă, dar eu nu sunt așa. Vreau să le încurajez să nu fac acea greșeală pe care am făcut-o eu la început de drum și anume că mă comparam. Mi-era teamă că nu aș putea fi capabilă să fac asta, că nu am abilități, pentru că mă comparam cu oamenii care deja făceau asta de ceva timp. Oameni care deja parcurseră niște pași, oameni care s-au dezvoltat, oameni care au învățat ce să facă, cum să depășească anumite lucruri. Iar eu eram practic în punctul zero și mă comparam cu cineva care era un pic mai înaintată. Dar am înțeles mai apoi că dacă urmez pași, dacă îmi dau voie să încep, exact cum se spune că o călătorie de 1000 de pași începe cu primul pas, cu a lua decizia și a începe, lucrurile practic așa au început să prindă contur și la mine. Faptul că simțeam că nu aș avea timp, pentru că atunci când am devenit mamă, deja simțeam că nu mai am timp. E o schimbare așa peste noapte, cât te învârtică copilul, nu-ți fură timp și după ce apare, toată viața ta se învârte în jurul lui și nu mai există neapărat programul tău, ci programul vostru, ca mamă și copil. Și cu faptul că aveam un bebeluș încalăptat, mă întorsesem și la job, mă gândeam, zic, Doamne, când aș mai avea timp să mai fac altceva? Că abia știu cum să le duc.
dar am învățat că te poți organiza și am învățat că există foarte multe momente în care noi, dacă punem intenție, putem să ne facem business-ul printre picături. Exact așa am făcut și mai apoi când am înțeles cum să jonglez așa, pentru că oamenii stau pe telefon. Dacă voi vă uitați în jur, cu toții au telefonul la îndemână și pur și simplu am început să fac acest schimb, să nu mai dau timp pe lucruri care nu mi-aduceau niciun beneficiu, nu știu, televizor, scrolluit pe Facebook și așa mai departe, și am început să pun picături de oriunde am putut, cât copilul meu dormea, adică stăteam în pat cu ea și practic am identificat acei hoți de timp și am început să pun intenționat picături în business-ul meu și vreau să vă arăt în continuare alte două mămici din comunitate care ne vor spune un pic despre frica de judecată și la fel frica de a nu avea timp. Recunosc că la început și de asta mi-a fost frică, de a fi judecată sau de a fi criticată. Chiar când m-am întors la job, am primit și atunci anumite critici. Vai, dar cum te-ai întors la job și ți-ai lăsat copilul acasă? Pentru că în sinea mea nu e ceva ce îmi doream cu adevărat, dar nu venea nimeni să-mi plătească facturile și rata la casă abia cumpărată și așa mai departe. Mi-am dat seama că pe mine nu mă împlinea jobul, aveam alte nevoi și că așa cum oamenii cumva n-ar fi venit ei să stea cu copilul meu când avea nevoie de mami, am decis să nu mai las acele critici să-mi pună piedici și să-mi urmez visul. Voiam să rămân acasă, voiam să câștig în continuare, dar voiam să nu mai pierd atât de mult timp. Și am înțeles că dacă ei nu sunt alături de mine, poate în acele momente dificile, în acele momente când aș fi avut într-adevăr nevoie de o mână de ajutor, nu ar trebui să las să mă împiedice nici cu acele critici sau cu acele lucruri pe care de multe ori poate ne afectează. Și dincolo de povestea mea, vreau să-ți arăt și pe Roxana, care a simțit la fel partea asta de judecată și cum a depășit-o, și pe Cori, care a început într-un mod impresionant, aș putea spune, acest business și ai fi spus că probabil n-ar fi avut nicio șansă din prisma timpului dacă te uitai așa de din afară, dar haideți să le ascultăm, să vedem la ele cum a fost și cum au depășit acele frici. Încă de când eram copil am auzit des, spunând de la bunica mea, că este foarte importantă părerea celorlalți despre mine și să încerc să merg prin lume fără să mă fac de râs. Eu sunt Roxana Răspopa, am 28 de ani și mi-a luat 6 luni de zile să spun da aceste oportunități, pentru că ori de câte ori vreau să spun da, mi-aminteam de acele cuvinte, mi-aminteam că și mi-a fost frică ca ceilalți să mă judece, să râdă de mine pentru alegerile pe care le fac. Până în ziua în care m-am pus și am analizat toate momentele din viața mea, toate momentele frumoase, dar și momentele grele, momentele în care am plâns, momentele în care copilul meu era într-o sală de operație, momentele în care aș fi avut nevoie de un sprijin, de o încurajare, de cineva să-mi spună că sunt minunată. Iar toate cele persoane de care țineam cont de părerea lor, de care mi-era frică să nu fiu judecată, să spun da aceste oportunități și să râdă de mine, toate cele persoane în momentele grele din viața mea nu au fost acolo. Așa că mi-am dat seama că copiii mei merită să fie fericiți, că merită să nu mai mă gândesc la ce spun ceilalți despre mine și să încep să-mi urmez visul. De atunci viața mea s-a schimbat. Am început să trăiesc cu sens, să fiu fericită cu adevărat, fără să mai țin cont de părerile celorlalți. Pentru că cele mai importante păreri sunt părerea care o tu ai despre tine și părerea care copiii tăi o să o aibă despre tine atunci când vor deveni adulți. Așa că te invit să iei decizii bazate pe fericirea ta, pe cine vrei tu să devii, pe cine poți tu să devii, pentru că vreau să știu un lucru. Am găsit aici o comunitate extraordinară unde nu vei fi niciodată judecată, unde din contră vei fi apreciată, vei fi lăudată și vei avea pe cineva în permanență care să sufle în aripi ca tu să devii persoana care cu adevărat meriți să fii. Știm cât de important și prețios este timpul copiii noștri și cum fiecare moment contează. Sunt Corina Palo și senior manager, iar frica mea cea mai mare a fost că nu voi avea timp să le fac pe toate. Bine, cu un copil mic alăptat, cu o pozlicială curs de finalizare, cu o școală de șofer, cu naveta, sincer îmi era imposibil să găsesc timp, dar totuși mi-am dat o șansă să încep. Iar ca să începi, începe. Poate spui o poveste despre tine, cum că nu ești suficient de curajoasă sau că nu ai suficient timp și încredere, că timpul te provoacă.
Să știi că aceeași poveste mi-a spus-o și eu. Dar toate acestea vin odată cu experiența pe care îți dai voie să le trăiești, nu te trezești dintr-o dată, într-o dimineață mai curajoasă decât ieri și că ai mai mult timp, ci te hotărăști să faci ceva în privința acesteia. O schimbare, îți dai apoi seama și te simți plină de curaj pentru că ai mai depășit o provocare, ai mai învățat ceva nou despre tine, că poți orice. Și totul este despre o alegere, iar primul pas a fost secretul în călătoria mea. Aici am găsit materiale, suport, susținere, încurajare la fiecare pas. Aici am învățat să mă organizez timpul eficient și productiv, iar picăturile au făcut o diferență extraordinară în călătoria mea și îmi place să spun că mi-am crescut afacerea în timp ce mi-am crescut copilul. În primul an, mi-am atins independența financiară. Câteva luni mai târziu câștigam și independența financiară a soțului, iar de peste 3 ani afacerea noastră online este singura modalitate de venit în familia noastră. Să trăiești o viață mai bună nu este un vis imposibil. Cu puțină planificare și efort poți să atingi independența financiară și să realizezi tot ceea ce îți dorești și te poți bucura de mai mult timp pentru tine și cei dragi. Alături de noi vei reuși să realizezi tot ceea ce îți dorești, iar noi suntem aici să te luăm de mână și promitem să te ajutăm să atingi acele obiective pe care tu le ai acum în minte. Cât de minunat este că putem să vedem nevoile, fricile, oamenilor care chiar au reușit să crească extraordinar de mult. Vreau să întăresc spusele, pentru că, inevitabil, toate am trecut de acolo, toate am avut teama de critică, de judecată, toate am avut teama asta de a nu avea timp. Însă ce simt că este iarăși important să subliniem este frica de nou. De obicei, orice lucru nou care apare în viața noastră ne pune sau ne face să stăm să ne gândim mai mult timp. Eu sunt convinsă că chiar și atunci când ai rămas însărcinată sau ți-ai ținut pentru prima dată copilașul în brațe, ai avut teama asta de nou, pentru că nu știai ce să faci, nu știai cum trebuie să faci lucrurile. Este un lucru perfect normal. Iar pe lângă nou, vreau să-ți spun că odată ce pornești pe un drum nou, automat începi tu să te schimbi. Și aici vine o a doua frica noastră, frica de a deveni alte persoane. Dar gândește-te în felul următor, să devii o persoană mai bună este un lucru foarte bun și o reușită a ta de care ar trebui să fii mândră. Așa că vreau să ne privim în continuare pe Anca și pe Andreea, care o să ne vorbească despre teama de nou, respectiv teama de schimbare. Salut! Numele meu este Anca, am 31 de ani, de profesie sunt asistent de farmacie, soție și mămică de 2 copilași. În urmă cu 4 ani, când mi s-a evit oportunitatea de a face această activitate grozavă, aveam teama de nou, deoarece nu știam absolut nicio informație despre acest domeniu, despre această companie sau cum ar putea să mă ajute pe mine, un om simplu, fără vreo experiență în acest domeniu. Dar iată-mă aici, după 4 ani, mai încrezătoare, mai curajoasă și cu o dorință extraordinară de a te încuraja și pe tine să iei această decizie. Deoarece, alături de comunitatea asta grozavă, poți să-ți depășești orice limitare sau orice frică ai avea vis-a-vis de acest domeniu și cu siguranță poți și tu schimba lumea. Pupici! Salut! Numele meu este Varga Andreea, am 29 de ani, de profesie sunt economist și asistent de farmacie, iar de 4 ani de zile îmi dezvolt afacerea în network marketing. Am început această activitate din dorința de a câștiga un extra venit de acasă, de lângă fetița mea, în concediu de maternitate și, evident, la fel ca și tine, am avut multe frici și limitări care erau doar în mintea mea. Una din fricile mele cele mai mari a fost frica de schimbare. Devenisem în concediu de maternitate o Andreea mult mai negativistă, mult mai neîncrezătoare și mă gândeam cum o să pot eu să schimb asta, pentru că deja aveam o experiență anterioară în jobul pe care le aveam în vânzări și mă gândeam că nu mai doream ca să agasez oamenii cum o făceam la jobul clasic și puneam acea etichetă că este despre a vinde. În schimb, aici am descoperit cu totul și cu totul altceva. Am descoperit că eu am testat acele produse și pot să merg cu încredere pentru că știu cât de multe beneficii mi-au adus mie și pot să le recomand cu toată încrederea mai departe.
Aici am învățat să fac o vânzare diferită, pentru că nu suntem vânzători aici, cum eram la jobul clasic. Acolo vindeam niște produse și niște servicii care eu nu mi le-aș fi cumpărat niciodată. În schimb, aici sunt primul consumator din business-ul meu și asta mi-a dat o încredere foarte mare să merg mai departe către oameni, să-i ajut să vadă calitatea produselor noastre, dar și șansa pe care noi o putem avea dincolo de produse de a schimba ceva în viața noastră. O lună de zile am stat în umbră și m-am tot gândit ce o să se schimbe în viața mea dacă eu iau decizia și cum va arăta viața mea dacă nu iau decizia. Puneam așa în balanță și vedeam că dacă nu schimb ceva, nu se va întâmpla nimic și voi deveni o mămică de weekend după ce mi se termină concediul de maternitate, voi deveni un om fără să aibă aripi să crească mai departe. Simțeam că jobul pe care îl aveam era tot ceea ce puteam să realizez, nu puteam să cresc mai mult. Aici, în schimb, aveam șansa de a câștiga fără limită, de a câștiga libertatea. Vedeam în comunitatea noastră foarte mulți oameni care deja și-au câștigat libertatea financiară și asta mi-a dat curaj și am un sfat pentru tine. Ieși din mintea ta și trăiește realitatea. Și ia decizia să faci o schimbare. Doar așa poți să vezi viitorul minunat care îl poți construi, pentru că totul depinde de tine. Cât de minunat a spus Andreea și îmi doresc ca ceea ce a spus să ajung acolo la inimile voastre. Vreau să vă spun că eu cred, totuși, că în momentul în care, exact cum am mai spus la început de întâlnire, în momentul în care devenim mame, lucrurile se schimbă în noi. Și dacă până acum ne limitam sau ne uitam la ce spun poate șeful nostru, poate prietena noastră, poate soțul nostru, în momentul în care devenim mame, ceea ce ne dorim cel mai mult este să vedem ce spune copilul nostru despre noi, cum ne vede el și indiferent că recunoaștem sau nu, noi chiar ne dorim să fim în fața copiilor noștri niște eroi. Așa că, de multe ori, suntem limitate de frica asta de a nu eșua, de a nu reuși și ce le vom spune mai apoi copiilor noștri. Cum îi vom privi în ochi să le spunem că nu am reușit sau că nu am putut să ducem la bun sfârșit ceea ce noi am promis că vom face. Așa că vreau să ne urmăriți mai departe pe Veronica și pe Iuliana, care au avut aceste teme în inima lor, dar cu toate astea au reușit să le învingă și să dovedească copiilor lor că sunt niște exemple de urmat. Salut, salutare! Mă numesc Veronica Jurcan și sunt mămică de 2 ori și eu. Am cunoscut oportunitatea Forever când Rareș, primul meu copil avea doar câteva luni și nu am fost deloc deschisă spre a face asta, pentru că una din fricile mele cele mai mari a fost frica de a nu reuși, de a eșua și de a nu putea fi un exemplu pentru copiii mei. Așa că am crezut asta aproape 1 an de zile, până în momentul în care viața de mămică își spusese cuvântul. Eu nu mai eram deloc încrezătoare, eram plafonată și mi-am dorit ca Rare și apoi și Ioana să vadă în mine o femeie puternică, încrezătoare în forțele proprii și care îi poate ghida spre o altfel de viață. Așa că după aproape 1 an de zile am spus de aceste oportunități. De curând s-au făcut 3 ani de zile de când dezvolt activitatea asta cu succes și luna trecută am închis calificarea de manager, calificare care nu doar că mi-aduce timp pentru ei, mi-aduce și libertatea și deschiderea către noi orizonturi spre culmile succesului și culmile măreției. Așa că dacă și tu astăzi ai una sau mai multe frici, să știi că alături de noi poți să le depășești, pentru că avem secretele succesului. Teama de respingere este o realitate. Sunt Iuliana Popa și am 46 de ani. Sunt mămica a 2 fetițe minunate, vin din domeniul economic și vreau să vă spun că, da, am avut și eu această teamă. Teama de a fi refuzată. Această teamă vine din teama de a fi respinsă și teama de eșec. Cu siguranță, în momentul în care noi ne gândim la aceste lucruri, ni se pot și întâmpla. E posibil să ni le atragem. Dar în momentul în care am intrat în această comunitate, aici am învățat să-mi cresc încrederea în mine și să fiu determinată. Am învățat să îmi dezvolt abilitățile de comunicare și așa am reușit să depășesc această teamă.
Teo, nu știu cum ești tu, dar pe mine m-au emoționat fetele și îmi dau seama că așa câte o picătură din fiecare, cred că am resimțit-o și noi. Te ascultam și pe tine înainte de video la partea de a fi exemplu pentru copiii noștri și într-adevăr, eu de exemplu nu am crescut într-o familie în care mama să fie atât de curajoasă și să-și îndeplinească, nu știu, visele. Am trăit poate și în umbra societății de dinainte, când ni se spune așa să stăm în banca noastră și să nu îndrăznim mai mult și cred că asta de multe ori pune așa o greutate pe noi și ca adulți, dar mă bucur nespus că aici în această comunitate am primit cu totul o altă viziune. Am primit partea asta de suport, am primit partea de încurajare, pentru că vreau să fiu sinceră, faptul că am venit în străinătate la nici 19 ani, într-o țară în care nu cunoșteam decât 2 oameni în afară de soțul meu, venea așa cu partea asta de a te închide în tine, de a avea frică că ai putea să realizezi ceva într-o țară în care nu cunoști limba atât de bine, nu ai oameni cu care să interacționezi atât de mult, oameni cu care, nu știu, să poți face lucruri și ajungi să crezi că dacă ești într-o țară străină ești foarte limitată și n-ai putea să faci mai mult de atât, dar uite că exact asta este cel mai mare avantaj în business-ul nostru, că nu contează unde ești, nu contează câți oameni cunoști, avem o ustensilă extraordinară. Și vreau să ne spună următoarea noastră colegă, Irina, pentru că o să vă expună foarte bine partea asta de a fi în țară străină și practic ce a ajutat-o pe ea să reușească în acest business, pentru că și ea este una dintre femeile libere din această comunitate, deși se află într-o țară străină. Și o să punem imediat pe Irina. Bună, mă numesc Irina, am 34 de ani, sunt soție și sunt mămică a 2 băieței minunați. Locuiesc în străinătate, mai exact în Franța, și am plecat în această călătorie total necunoscută acum 4 ani de zile, când am luat decizia să încep un parteneriat cu compania Forever. Îmi place să spun despre mine că fac parte din categoria femeilor ambițioase, pentru că am reușit să am succes în această activitate, să-mi câștig libertatea financiară și chiar să-mi dublez salariul de la vechiul job full-time de aici din Franța, deși nu știam nimic despre domeniu și cea mai mare frică a mea la început de drum a fost faptul că, locuind în străinătate și necunoscând multe persoane care ar fi putut să-mi devină clienți sau parteneri, nu o să reușesc în această activitate. Ei bine, am descoperit ulterior că compania a făcut lucrurile să fie mult mai simple pentru noi, așadar avem acces la linkuri pe care le putem da oricărei persoane care își dorește să testeze produsele sau care își dorește să dezvolte afacerea de oriunde în lumea aceasta s-ar afla, fără ca noi să ne facem griji de autorizații, de transportul coletelor, de absolut nimic. Nu e așa că este grozav? La fel am crezut și eu și acum sunt recunoscătoare că mi-am dat voie atunci să încerc, deși eu vă spun că mi-a fost foarte frică. Așadar, dacă ești și tu la fel ca mine, dacă te gândești cum o să reușești să ai succes, necunoscând multe persoane și locuind într-o țară străină, sfatul meu este să-ți dai voie să încerci, să vezi despre ce e vorba, pentru că din interior lucrurile sunt mult mai simple decât le vezi la exterior. Te îmbrățișez și abia aștept să te văd în echipă. Pupici! Haideți să vedem și ce am făcut noi de fapt ca să reușim, ce pași am urmat, dacă tot ați auzit fetele că au depășit fricile, da? Atât Teo cât și eu și celelalte invitate ale noastre care au avut diferite frici. Vrem să vă împărtășim acei 4 pași simpli pentru a dezvolta această afacere de succes. Pentru că avem o activitate foarte, foarte simplă. Deși oamenii de multe ori se uită la noi și cred că facem lucruri complicate, să știi că facem multe dintre lucrurile pe care deja le faci și tu. Doar că noi am învățat aici să le facem intenționat pentru a ne dezvolta o afacere care să ne ofere toate acele beneficii de care ne spunea și Teo la început: independență financiară, așa cum ați văzut, dezvoltare personală, timp cu cei dragi, venituri mai mari, călătorii și să simți așa că faci parte din ceva măreț. Primul pas e foarte simplu, folosim produsele, da? Și te încurajez și pe tine, uite, să folosești produse de calitate pentru tine și familia ta, pentru o stare de bine, pentru a te simți mai bine la interior și a se vedea la exterior.
pe noi, efectiv, produsele, pot să zic că ne-au cucerit de la început și asta, practic, ne-a și ajutat să facem următorul pas, să le recomandăm din propria experiență, cu sufletul deschis, pentru că noi facem deja asta într-un mod natural. Așa este, sunt convinsă că atunci când ai folosit un produs sau ai beneficiat de un serviciu din partea cuiva care te-a lăsat mulțumit, da? Care ți-a plăcut, indiferent, nu știu, și când mergi poate undeva într-o vacanță sau la un restaurant sau orice altceva, orice alt produs ai folosi, sunt convinsă că atunci când găsești ceva care îți place, recomanzi cu drag oamenilor. Facem asta într-un mod natural. Ce ne place, dăm mai departe. Asta facem și noi aici. Apoi, făcând primii 2 pași, ajungem mai apoi să-l construim și pe al treilea, și anume să oferim și altora șansa de a cunoaște nu doar beneficiile produselor, dar și ale business-ului. Să-i ajutăm și pe ei să cunoască acest mediu grozav. Poate te gândești, cum aș putea eu să împărtășesc cu oamenilor beneficiile acestei oportunități? Foarte simplu, fie lăsându-i așa o prezentare ca cea pe care o urmărești în seara asta, avem o grămadă de materiale, fie povestind cu ei față în față, la un telefon, printr-un mesaj. Sunt atât de multe modalități prin care tu poți să te conectezi cu oamenii și să împărtășești toate aceste lucruri, așa cum o facem și noi, pentru că ne place să spunem că cel mai fain produs al nostru, al companiei, de fapt, este business-ul în sine, pentru că oferă oamenilor șansa la o altă viață. Iar apoi ajută și pe ei să reușească folosind sistemul dovedit că funcționează din comunitate. Tot ceea ce noi îți punem la dispoziție, tot ceea ce noi am construit până acum, așa că nu te teme că o să fii singură, pentru că suntem aici alături de tine, să începi să faci pașii și mai apoi să reușești să dai și mai departe și astfel să-ți construiești o echipă mare și frumoasă, oameni cu care să construiești lucruri grozave, așa cum am făcut-o și noi. Și hai să vedem mai departe de ce această companie și de ce aceste produse. De ce cu Forever? Foarte bine punctat, Claudia. De ce Forever și nu alte companii? Probabil să vă întrebați și voi asta, sau vă întrebați asta și este perfect normal și o să vă spun de ce. În primul rând, Forever este lider mondial pe piața produselor pe bază de aloe vera. Deci ocupăm locul 1. Suntem în top, cei mai tari. Pe lângă asta vreau să vă spun că avem plantații proprii de aloe. Până și spațiul aerian este închiriat astfel încât plantațiile să nu fie poluate. Și ca produsul finit, produsul care ajunge la voi în casă și pe care voi îl consumați să fie de cea mai bună calitate, procesul este patentat de extragere a gelului din planta de aloe vera. Vreau să vă zic că recoltarea plantei se face manual, iar și procesarea tot manual, exact tot din același motiv, pentru că nu ne dorim să se piardă din proprietățile minunate ale acestei plante. Suntem fără pesticide, suntem fără erbicide, avem produse de calitate superioară, după cum bineînțeles te-ai prins. Și ce vreau să spun este că servesc aproape la orice problemă existentă. Nu știu, dacă avem probleme copilașe pe partea de imunitate, poate când să facem o detoxifiere, poate avem probleme cu durerile articulare, poate avem probleme cu ritmile, cu părul, cu, nu știu, tranzitul, cu sistemul, cu stomacul, aproape orice. Așa imaginează că produsele noastre pot să servească la aproape orice nevoie medicală sau dermatologică pe care tu ai în momentul acesta. Ingredientele sunt 100% naturale, vreau să vă spun și asta m-a încântat enorm de mult în momentul în care am aflat. Singurul conservant pe care noi îl folosim în produsele noastre este vitamina C. Oare nu e minunat? Avem colaboratori cu renume pe peste tot în toată lumea asta, cât este ea de mare. Standardele de calitate sunt riguroase, la fel pentru a oferi cele mai bune produse și cele mai de calitate produse. Avem certificare organică. Suntem singurii care avem acest tip de certificare, iar gelul nostru a fost premiat în 2023 cu aur la Green Beauty Awards. Simt eu că avem cu ce ne mândri, simt eu că aceste produse, această comunitate, această afacere este una de succes și una stabilă, care ne oferă într-adevăr tot ce avem nevoie.
Pentru că vreau să fac legătura între fricile pe care le-am avut la început de drum și faptul că am văzut care sunt pași, am văzut faptul că avem o comunitate și o afacere și o companie stabilă și de succes. Vreau să spun că probabil tu în continuare te gândești, e foarte frumos ce mi-ai spus, da, sunt și eu asta, dar cu toate astea, cum o să fac eu să trec prin cei 4 pași? Și o să spun în felul următor, nu trebuie să te preocupi de asta, pentru asta suntem noi aici, pentru asta suntem noi ca și comunitate aici. În primul rând să te ajutăm, să te sprijinim, să te încurajăm ori de câte ori ai nevoie, să fim acolo lângă inimioara ta, lângă mânuțele tale care tastează sau care merg spre oameni, să te ajutăm să-ți clădești o afacere de succes. Pe lângă asta, iarăși, nu te teme, nu vei fi niciodată singur. O să ai chat-uri de suport, o echipă lângă tine care să te ajute și care să-ți îndrume pașii astfel încât să reușești să ajungi acolo unde îți dorești, într-un ritm cât mai rapid. O să ai parte de mentorare individualizată, 1-la-1, ori de câte ori simți nevoia. Și o să fii învățat cum să devii un perfecționist. Pentru că avem nevoie să fim perfecționiști, avem nevoie să devenim profesioniști în această activitate, pentru că vreau să-ți atrag atenția, nu este o activitate oarecare, este o afacere, iar tu trebuie să o tratezi ca atare, cu seriozitate, cu consecvență. O să vezi că o să fii inspirată permanent. Exact cum spuneam, dacă acum ți-e teamă, mai apoi nu o să-ți mai fie teamă să-ți vezi visele, să-ți proiectezi vise pe care uneori poate nici măcar n-ai avut curajul să le scoți de acolo din interiorul tău. O să ai parte de modele de reușită și efectiv o să te inspiri de la oameni care au ajuns să aibă un succes. Ei te vor ajuta să faci aceiași pași astfel încât să ajungi și tu să ai succes. Pentru că aici suntem uniți, ne ajutăm, ne sprijinim și exact cum am spus la primul punct, comunitatea va fi cea care te va ajuta să nu te simți niciodată obosit. Avem o platformă de training care este pusă la dispoziția ta oricând ai nevoie. S-a muncit foarte mult pe această platformă, sunt foarte multe materiale făcute de niște lideri adevărați în acest domeniu și cu siguranță vei avea ce să înveți. O să ai parte de webinarii și întâlniri offline sau online, deci nu ești oricum obligat la absolut nimic, dar ai parte de toate aceste lucruri pentru a-ți lua informațiile de care ai nevoie, pentru a reuși să înveți să faci lucrurile exact cum spuneam și mai devreme și mă repet de data asta, dar simplu este un lucru important să devii un adevărat profesionist. Vei face parte dintr-un mediu continuu de creștere, nu o să te plictisești niciodată, nu o să te simți că ești așa ca într-o rutină în care faci zi de zi aceleași lucruri, nu. O să fii într-un mediu dinamic și ce simt eu că este important este faptul că vei avea parte de dezvoltare personală pentru a te ajuta să devii tu în primul rând mai bun. Se spune că împreună putem schimba lumea, asta este și motoul comunității, echipei noastre, însă, crede-mă, ca să schimbi lumea trebuie mai întâi să te schimbi pe tine. Așa că, cu siguranță, aici vei avea parte de asta. Așa este, Teo. Chiar ați văzut că m-am hidratat și eu cu aloe, dacă tot ne-a spus Teo de produsele noastre și ne-a schimbat viața, efectiv, acest produs la nivel de sănătate, de stare de bine. Auzeam cum spuneai de situațiile în care ne ajută atât pe cei mici cât și pe noi și ca și mame, cred că ne dorim tot timpul să oferim cei mai buni copiilor noștri, așa că dacă ăsta este un motiv, uite, este suficient ca să-ți dai voie să cunoști aceste produse. Și tot ce ai spus despre comunitate, despre dezvoltare personală, pentru că a făcut diferența. Eram un om foarte închis, un om care nu prea putea să vadă așa, nu știu, dincolo de ochelarii de cal, să zic, să-și vadă spre noi orizontul și dezvoltarea personală a făcut diferența și întreaga comunitate. Pentru că, să știți, eu cu Teo nu am reușit să ne cunoaștem personal, să ne îmbrățișăm. Ea este în România, eu sunt în Italia. Am mai fost la evenimente, dar nu am reușit să găsim acel eveniment în care noi să ne strângem în brațe. Ne-am conectat doar online și am și lucrat împreună la această prezentare și tocmai asta vreau să-ți spun și eu în continuare, de ce să ne alegi pe noi ca și echipă, ce-ți oferim noi ca și echipă. Faptul că
suntem aici un mediu în creștere, așa cum a spus și Teo, în care efectiv mereu punem accent pe nevoile oamenilor, pe dezvoltare, pe a-și îndeplini dorințele, pe a ajuta să fie lângă familiile lor și foarte mult punem accent pe partea asta de suport, de susținere, de contribuție, de încurajare, de apreciere. Avem un sistem de lucru dovedit că funcționează și este un lucru extraordinar, pentru că am fost atât de temătoare și de sceptică la început, dar mi-am luat foarte multă încredere din reușita oamenilor de aici, din reușita, de exemplu, sponsorii mele, omul care mi-a întins mâna și mi-a spus hai alături de mine ca să te ghidez. Am văzut că dacă ea a reușit și mi-a spus uite, sunt aici și sunt dispusă să te ajut, dacă tu urmezi pașii, sunt convinsă că și tu vei reuși. Și asta m-a ajutat să prind încredere, mi-a suflat mereu în aripi, cum zicea și Roxana la un moment dat în video, și să reușesc să merg mai departe spre a-mi îndeplini dorințele. Avem traininguri de top pe platformă, de exemplu, și materiale la care s-a lucrat cu foarte, foarte mult drag, tocmai pentru că dacă noi am depășit anumite frici, am trecut prin anumite situații, ne dorim ca tu poate să nu te izbești de acele lucruri, de acele mici obstacole, ci să poți să mergi efectiv așa cu toată viteza înainte. Am învățat din fiecare experiență și am lucrat la materiale pe care le punem la dispoziție fiecărui om care ia decizia să vină în echipa noastră și faptul că avem cei mai buni lideri. Nu o spunem doar ca și laudă, ci o spunem pentru că suntem echipa numărul 1 din România de 3 ani la rând. Echipa noastră, Super Eagles Team, este premiată și recunoscută de către companie, de către Forever România ca echipa numărul 1, așa că vei avea parte de traininguri efectiv de la cei mai buni, ca și tu să devii unul dintre cei mai buni sau dintre cele mai bune, pentru că astăzi vorbim cu femeile din comunitatea noastră. Și după cum cred că transmite și această poză, o comunitate plină de entuziasm, care pune pasiune, în care ne și distrăm, să știți, muncim, pentru că visele noastre necesită efort, necesită muncă, dar ne și distrăm. Facem și o grămadă de lucruri prin care efectiv distracția e la ea acasă, ca să zic așa. Ne bucurăm de recunoaștere și de apreciere. În fiecare lună, de exemplu, avem sesiunea de recunoaștere în care oamenii sunt acolo felicitați și apreciați și încurajați și recunoscuți pentru toate lucrurile pe care le-au reușit. Avem o grămadă de evenimente, cum este Success Day, la care vei putea urca pe scenă și vei putea primi efectiv aplauzele unei săli întregi și recunoaștere în fața oamenilor. Așa că vreau să te întreb dacă ți-ar plăcea și ție să faci parte din acest mediu, să vii alături de noi, așa să ne cunoști, să lucrăm împreună, să ne distrăm împreună, să te bucuri de toate aceste emoții de recunoaștere și dacă vei face asta, îți spun atât eu cât și Teo că nu va fi doar pentru tine, ci vei putea să dai toată emoția asta inclusiv copiilor tăi, familiei tale, pentru că e așa efectiv o oportunitate care pune accent pe familie, cum a zis și Teo, pe nevoile oamenilor, dincolo de produse, dincolo de partea de câștig, sunt acele valori ce ne țin pe noi uniți ca și comunitate și după care funcționăm. Așa că eu te aștept alături de noi în echipă. Claudia, vreau să mai spun și eu în completare sau în încheiere. În primul rând să mulțumim tuturor că au fost alături de noi și în al doilea rând vreau să vă îndemn să luați legătura cu persoana care v-a invitat la acest eveniment, care v-a invitat sau v-a adăugat în acest grup și să îi cereți detalii despre ceea ce înseamnă înscriere. Cum ați putea să veniți și voi aici alături de noi? Sunt două modalități de înscriere, așa că luați legătura cu persoana care v-a adus aici. Cu siguranță ea o să vă ofere toate informațiile de care aveți nevoie, astfel încât să luați decizia. Și mai mult decât atâta, întreabă și spune, mărturisește care sunt fricile tale și vezi împreună cu ea cum puteți să le depășiți, astfel încât să fii aici alături de noi și să-ți dai voie să devii o variantă mai bună a ta, să devii tu unul mai bun și să reușești să ai succes. Mulțumim cu căldură pentru atenția pe care ne-ați oferit-o. Pupiți!